clasă și acasă aceeași lumină, cu zâmbetul cald, mândru mai spre bine. Cu cifre și vise mi-ai scris drumul meu. Tu mamă și dascăl, dar de la Dumnezeu. Tu m-ai învățat să gândesc cu mintea, să caut răspunsul, nu doar izbânda. Să fiu onestă, să fiu curajoasă, să țin drept calea chiar și anevoioasă. Un profesor, dar mai mult decât atât, ești mama mea, Lidia, suflet blând. Arătat cum logica prinde arii, cum cifrele cântă în mii de tiparuri. De la tine am învățat să analizez, să văd mai departe, să nu renunț des. Astăzi îți spun din adâncul ființei că tot ce sunt poartă amprenta sârguinței cu care ai format generații de copii și pe mine, copilă cu vise mii. Tu m-ai învățat să iubesc cifrele, dar mai ales oamenii și visele, să fiu lumină, cum ai fost și tu. Stea călăuză, om ilustru.